principal al spectacolului de astăzi este un truc cu vedete sau cu personalități. Practic, dacă i-aș spune, de exemplu, unei persoane obișnuite, de pe stradă sau așa mai departe, dacă i-aș spune să se gândească la o vedetă sau la o personalitate și eu i-aș ghici-o, cei de acasă n-ar putea să zică, băi, poate au vorbit ceva dinainte. Așa că am pregătit un pachet de cărți, am scris mai multe vedete. Avem Becali, nu într-o ordine anume sau ceva, Teo Trandafir, Andrei Esca, Mihaela Rădulescu, Smiley, Oana Zăvoranu, Diaconescu, Mihai Petre, Monica Columbeanu, așa mai departe. Răzvan și Dani întotdeauna pe aceeași carte. Așa mai departe. Amestec cărțile și ea o să leagă o carte. Atinge o carte. Arată-o la cameră. În primul rând, sunt premiere pentru, așa, în acest loc, Doina Iașului, orchestra condusă de profesor... E ok dacă o văd, am mai văzut trucul. Băsescu, nici aici nu scăpăm de el. Băsescu. Ok, punem pachetul aici. În tot timpul ăsta, ea a ținut un plic. Și înăuntru plicului, nu o să vă vină să credeți, Băsescu, când era copil. Da, orchestra, hai, este. Nu e Băsescu când era copil, dar ar putea să fie. Mă întreba ce se întâmpla dacă alegea Obama, care e președintele american, care e negru. Păi aveam și Obama când era copil. Dar, de fapt, în tot timpul ăsta, înăuntru, avem o imagine și e chiar Băsescu. Nici aici nu scăpăm de el, dar putem scăpa oricum. Vă mulțumesc! Ce vei face în continuare? În continuare vreau să aduc neomagia, fenomenul ăsta de magie interactivă și cu vorbit, nu cea clasică pe muzică, să o aduc la un nivel cât mai mare în România. Să știe lumea că la anunți sau la aniversări se poate face și altceva. Pentru asta rog pe cei care au nevoie de mine să mă contacteze pe site-ul meu, pe midas.ro, Midas sunt eu, este vorba de Midas cu Y, de la Tractor. Spectacolul de astăzi a fost organizat pentru ieșeni cu ocazia Zilelor Iașului. Ne-am gândit că și noi trebuie să ne implicăm în viața culturală a urbei noastre și suntem mândri că am reușit să organizăm un spectacol cu un ansamblu folcloric format numai din membri ai Partidului Conservator.